Zona centrală pentru Târgu Mureș, Ilieș, Pădurețu și Saba. Wagner, într-adevăr, în dreapta, Didi în stânga și un singur om în atac. Este vorba de Subotici, o pasă bună a lui Pancu pentru Surdu. Intervine și Apostol. Respinge Epaminonda Nicu, ne cere mai anticipat scuze. Nicu și Matei, care joacă lângă el, sunt aproape identici. Șansă mare pentru Surdu după greșeala uriașă făcută de Epaminonda Nicu. Minutul 1 al acestui meci și Rapid putea să deschidă scorul. Uriașă greșeala lui Nicu. Bine. A fost un control apoi la Nicolae Grigore. Foarte frumoasă această pasă lui Nicolae Grigore. Dintr-o bucată. Minge trimisă alături de poartă. Fanionul rămâne jos. N-a fost offside. Surdu. După regele fază, necoronată a ratărilor, prieteni, da, în Liga 1, fără discuții. Dar faza a fost minunată. Excelentă pasă dintr-o bucată dată de Bojovic. Bojovic pleacă acum la națională pentru că Muntenegru joacă împotriva Cehiei pentru în barajul pentru europeni. Isaba este luat în primire pe linia porții, în vreme ce Ilieș se pregătește să bată cornerul sub privirile lui Trombetta. Lovitură de cap, foarte periculoasă, hand se cere, mingea a fost lovită de Subotici. Protestează gazdele, mingea se ducea bine, se ducea spre poartă, jucătorii de la Târgu Mureș se întorc spre asistent, însă ăsta era prea departe. Hai să vedem. Da, este, cred că este hands-ul lui Marcos Antonio. Iată, Marcos Antonio cu mâna pe sus, lovitura de cap a lui Subotici. Este un penalti, după părerea mea, destul de clar, destul de evident. Foarte bine învăluie Crețu, centrează pe jos Crețu. Ei, și fantastică intervenția lui Albuț la șutul lui Surdu. Extraordinar a apărat al să tragă. Iată cum mingea este luftată de Pancu. Cred că au sărit peste minge. Nu, Pancu a luftat. La Pancu se vede, vrea să tragă, dă pe lângă ea. Apostol lasă mingea și Albuț are o intervenție fenomenală. Reușind să scoată, este cea mai clară ocazie de gol a meciului. Pe Ilieș, Deac pătrunde, pasă bună, superioritate în flancul stâng. Bojovic, de la marginea careului, pe jos! A fost șutul lui Deac, Surd întoarce mingea, încă o dată Bojovic și iarăși pe jos între timp. Oamenii sunt numai pentru atac. Deac acum. Deac întâmpinat de Isaba. Nu este offside, Grigorie și gol marcat de Rapid. Minutul 61. Primul gol marcat în campionat de Ștefan Grigorie. Iarăși apărarea gazdelor bătută la offside. Excelentă a fost preluarea, mai bine zis stopul lui Grigorie și apoi execuția de finețe. Hai să vedem. Perfectă venirea lui Grigorie, cât de frumos trece de Albuț. Nu este offside, pasa lui Deac vine la timp. Grigorie scăpat de sub supraveghere, amortizează mingea, o saltă peste Albuț și înscrie în poarta goală. Execuție tehnică de mare finețe. Primul gol marcat în această ediție de campionat pentru Ștefan Grigorie. Ce inspirație la Răzvan Lucescu! Da. La faza imediat următoare înscrie, da. După ce a făcut schimbarea, după ce l-a trecut în vârful liniei de atac, Grigorie înscrie la prima fază. Agitație în galeria rapidistă. Rapidul este acum la două puncte de Dinamo. Bate bine Ilieș, o minge care se duce milimetric pe lângă poartă. Este șutul lui... cred că lui Matei. Nu, Răzvan Pădurețu. Să știi că faza asta a semănat puțin cu... Dă la fel de bine minge și cu stângul și cu dreptul, de aceea astăzi poate juca mijloca stânga fără niciun fel de problemă. Foarte bună această trecere a lui Herea, care este vârful împins al Rapidului. Centrare, Teixeira, gol, 2-0. Rapid ia punctele aici la Târgu Mureș, minutul 78.
acțiune impecabilă. Foarte bună demarcarea lui Herea. Excelentă, excelentă finalizarea lui Teixeira. Încă un gol înscris de Teixeira. Un gol de mare frumusețe. A prins un pic de exterior. Albus nici nu mai apucă să plonjeze. Bumba, din păcate pentru el și pentru Târgu Mureș, ajunge prea târziu și nu izbitește să-l oprească pe mijlocașul rapid. Este mult de lucru la Târgu Mureș, foarte mult de lucru pentru Maurizio Trombeta. Târgu Mureșul rămâne probabil cu doar 8 puncte după 13 etape alături de Mio.